Versuri și lectura Gabriela Alef. Muzica DLC. Iertarea este parfumul florilor iubirii. Fără ea, orbecăim prin fortăreața stagnantă a negațiilor izbize și decăți. Iertarea ești tu, cooperând cu impecabilitatea creației și cu evoluția sufletului tău. Iertarea știe că nu este nimic de neiertat. Îi iert mamei mele, al cărui ovul l-am ales înainte de a respira pentru prima dată pe această planetă. Îi iert tot ce nu a fost iubire și a produs separare față de nemurire. Mamă, îți mulțumesc pentru darul vieții. Mă eliberez de tot ce a fost vina mea, de regretele mele, de lipsa mea de iubire împlinită în momentele grele, când carnea e simbătrită de mânie și orbită de gelozie. Îi iert tatălui meu, a cărui sămânță am ales, înainte de a respira pentru prima dată pe această planetă. Îi iert tot ce nu a fost iubire și a creat despărțire față de nemurire. Tată, îți mulțumesc pentru darul cunoașterii. Mă eliberez de tot ce a fost vina mea, de regretele mele, de lipsa mea de iubire împlinită în momentele grele, în carnea este împietrită de mânie și orbită de gelozie. Îi iert surorilor mele, a căror companie am ales-o, înainte de a respira pentru prima dată pe această planetă. Alung toată trădarea. Le iert și prin iubire pășesc încă o dată în eternul cerc al fraternității. Surorilor, vă mulțumesc pentru darul reflexiei. Mă eliberez de tot ce a fost vina mea, de regretele mele, de lipsa mea de iubire împlinită în momentele grele, când carnea este împietrită de mânie și orbită de gelozie. Te iert fraților mei, a căror companie am ales-o, înainte de a respira pentru prima dată pe această planetă. Te iert lipsa recunoștinței a ceea ce suntem, existențial divin. Te iert și prin iubire călesc încă o dată în focul inimii mele sabia adevărului, cheze și a păcii și înțelepciunii. Fraților, vă mulțumesc pentru darul unui. Mă eliberez de tot ce a fost vina mea, de regretele mele, de lipsa mea de iubire împlinită în momentele grele, când carnea este împietrită de mânie și orbită de gelozie. De aceea, iertarea se învață, înainte de prima respirație, înainte de prima bătaie a inimii, e prima alegere pe care, din nou și din nou, o uităm.